Bună, sunt Cristina Zavarski și bine v-am regăsit! Astăzi încep un nou maraton alături de voi. În acest maraton o să aveți și dans, și exerciții pentru un abdomen plat, și pentru fese, și pentru picioare. Deci o să aveți de toate în acest maraton. Dar înainte să începem, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, nu uitați să apăsați pe acest buton roșu de abonare. M-aș bucura foarte mult dacă mă urmăriți și pe pagina mea de Instagram. Acolo postez zilnic pentru voi și sper că tot ce postez acolo vă place și vă inspiră. Iar acum să trecem la treabă. Așadar, luăm o gantură. O sprijinim aici, pe bazin. Trebuie să verificați ca picioarele voastre să fie atât de aproape de bazin încât să puteți să le atingeți cu palma. Deci să nu fie departe, puneți-le mai aproape de bazin. Așa verificați, atingeți cu palma. O să facem exercițiul pe care voi deja îl cunoașteți, ce anume. Ridicăm bazinul, strângem fesele cât de tare puteți. Stăm în această poziție 4 secunde, 1, 2, 3, 4, coborâm, 1, 2, 3, 4, de nou, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Încă un detaliu foarte important, în momentul în care bazinul este sus și strângeți foarte tare fesele, încercați să împingeți bazinul, deci nu împingeți din spate, nu arcuiți spatele, nu, vreau să lucrăm fesele. De aceea trebuie să împingeți fesele sus, în niciun caz spatele. Nu avem nevoie de așa ceva, spatele rămâne în aceeași poziție și se ridică doar fesele și se strâng fesele. De nou, stăm aici 4 secunde, 1, 2, 3, 4, coborâm, 1, 2, 3, 4. Este foarte importantă și respirația. Inspirați prin nas, expirați prin gură. Așadar, o să facem acest exercițiu un minut. Începem! Bazinul rămâne sus, apropiem genunchii, îndepărtăm. Fesele sunt încordate, strângeți fesele cât de tare puteți. Un minut, începem! Acum, apropiem picioarele și din nou. Ridicăm bazinul, strângem fesele, stăm 4 secunde, 1, 2, 3, 4, coborâm, 1, 2, 3, 4. Facem acest exercițiu un minut, începem.
Stăm pe abdomen și acum. Ridicăm fiecare picior pe rând. Un minut. Începem! Ne relaxăm. Picioarele la piept. Repetăm acest set de exerciții încă de 2 ori.
A rămas să mai repetăm acest set de exerciții încă o dată.
Dragii mei, acesta a fost antrenamentul nostru de astăzi, sper din suflet că v-a plăcut. Dacă doriți antrenamente mult mai lungi și mai intense, eu vă recomand cu mare drag programele mele, pe care le găsiți pe site-ul meu cristinazavarski.com. În momentul de față sunt 3 programe, abdomen plat în 30 de zile, fese bombate în 30 de zile și HIIT Cardio. Pe lângă programe cu antrenamentele fizice, aveți și 3 tipuri de plan nutrițional: clasic, vegetarian și vegan. Ca să ai un corp frumos și sănătos, aveți nevoie de 2 componente: sport și alimentație sănătoasă. Aceste 2 componente eu vă ofer pe site-ul meu cristinazavarski.com. Intrați acolo și vedeți toate detaliile. Cam atât pentru astăzi, vă pup și ne vedem mâine! Pa, pa!